Bună seara, tenisis nutritori! Bine Joy, hopardaš noi, hoparda cu mobeta românească, tora seara vanidzem tu în altă Vasilii, vanidzem Ispanii, tăși Madrid, o avem oaspite tora seara tu mobeta românească, avocata Cristiana Uzuna. Cristiana, ghini ne viniști tu mobeta românească, ne hărsim mult să vedem. Bună seara, aș ghini va fly, eu mă hărsită ca tine, crede-mă. Îmi lipsea să zburăsc cu armânești. Când nu bizum. Și ne spuneai înainte de emisii că ai așa una duchiare în Hiama Horia, că nu ai acolo cu care să zburăști să ahât mult o armânești, că zburăști să armânești mai mult cu aței de acasă, cu dada, cu nipotlu și cu sora. Și noi ducim că aia este un pont de limba românească și zic, haide tu românească. Ca adică tu ahurhită, avem așa una scurtă moabeti de zărținile armânești a oaspitului ei, care ne este toate azutul emisii. Așa că vine oarea să spui tine îmi dau lucruri, ama duchi că nu va năzăstinea este un lucru și că a avut și ananghi din Hiam ajutor. Așa asti. Di Constanța. Și că îl călisesc cu nipotul tău, Nicolas, să ină tu emisii și să ne ajută în Hiamă cu un moabeti de zărțile armânești a taifă ei a voastră. Nicolas ne hărsim mult că hi de adun cu noi tora seara și ne hărsim mult că hi un tiner ahât mintimen și care are ahâtă vreare și ahâtă duchiare de limba armânească. Așa că așteptăm cu harau să ne spui în dau lucruri de taifa de femeia voastră. Aristotis Boarlim Shati și bună seara tuturor nutritorilor de tora seara. Da, daima nyarisiră zboarele și mobesli de taifă, de acuriațel și la noi armâni iuții dod neți, așa fi văr armân, te întreabă. Tine de acurihi, de țihoară, de acuri, cum? E poași, prota întrebare. Prota întrebare, te scanează. ADN-ul ți scanează. Și de tora își vără 2 ani, cred că sunt tu, a hurchi să-mi analizez zărținile, de acuri hiu, vineră, tuțian și mi-adrai arborele genealogic. Copaclu. Și noi him armâni grămosteni, dit vărgăreani, de partea al pap, adică fensul ale Cristiană și ale mamă, hiu sunt de taifa gâgă, ei erau armâni de Bachița. Și cânti cu hoara Bachița. Bachița tu vărgărie. Ramană ele ursește, cât îi dau le asprândește. Papul era cole al dinc al iore al himnului al gâgă. Ei s-a scria în agnostema un strip pap care era mai gâgâit și îl tricură gâgă. Paplu nu era gâga îngrăpsit, de-aia că strâmaia, când s-a amintă paplu, nu era nica îngrăpsită toacti cu deftirul nicuchir, dimi protului muritul polim, și paplul tricupi numai a protului nicuchir. Ei, toani 3 zăți, când usinea cât cadilater dit vărgării, dănăsiră ezibei, niambari, hoara nastradin. Și de-apoaia, după 4 zăți, după tratatul de la Craiova, vineră hoara cu Lilia, comuna Pantelimonul de jos, cu Stanța. De la Maia, tot vârgăreani, erau de Batac, erau armâni bătăcani, și curtuveani, de Curtuva. Ei erau de al Carabaș, mai este pilister al tău, al Hali, al cole al Mihal al Carabaș, ații cu cânticlu, al Ilena. Mșată. Și ei scurdisir hoara Regina Maria Ninga Balcic până tu anii 40, când o trapsiră și ei cât râmnicul din Ghios, cu Stanța. Ce-ți vă mai zic?
Și de apoi un zuseră Megidia și un Constanța. Da. Poveste mult interesantă pe care o aveți și este mult importantă. Este aveți de la străpaplul nostru Steul al Cârbușe, că el, când era balcic, la sculii, inea regina cu ei și făcea piese de teatru, inea la sărbările lor, le dădea bamboanii când erau la cor și ei se spără mult șaț. Are și niște cânticaduri actării Carasnul Tăsescu cu Regina Maria și cu armânii de acolo de Anvălica de Balcic. Da, aței erau a noștri. Nicolas, Haristo mult ti a esti zboară. Am nica una întrebare titini și de apoi va să rămânem maninti cu Cristiana, să drămu abeti. Mi-a tu ziua de azi sunt mulți tineri ți Safirescu să zborească armânești, nu vor să învețe armânești. Cât se pisipsești tine că este de simasi azi un tineri, tu eta unul spre înghiț. Cât se iasă de simasi să-și țină limba de dadă? Cât se amintești tine este lucru? Eu mi-am că este de simasi să țin limba armânească, de-ația că este legătura cu zârțina și dai mai uhi, afli oameni, să țin că tu nu văsălic seamă. Și te afli cu vără român. Eu avui întâmplarea să aflu un român și aflai că e armân. Că zburam la telefon cu mama cu armâneaștii și acela zice, e armân? Deci te alegi. Și poți vă zic cât e mulți Safirescu. Că a întâlnit este tu caz. Mulți cred că este un arșinit, că zic că este o limba ușească, că numai ta este la modă tora, că avem cool să zburăști armânești. cool să zburăm armânești, zic că ți le lipsește a lor să zburască armânești o limbă ți nu este zburâtă, că engleza este de bază și eu nu știu nici de acord cu asta și mi-mindui cum ar putea tora oamenii mamări să atragă pe cilimean cât limba armânească. Ar putea să o doară mai practic, prin niscând activități, prin jocuri, cum eu hiu la Parea Iholu, scălisească, că ninte aveam un soață, ți nu pare vrea zină tu armânami, că avea un emoții, era arșin. Și nu para vrea. Și tora, de când o aduci, parcă îți deschisi orizonturile și este armânami. Ferios, Nicolas, ti si zbarămșati, ninti snizem alargu. Voi să gărșesc cu zdățem ca ți iau întrebări, ti Cristiana, poți să dar restul lucru, sunt live-ul, ți se zvârtești tora pe Facebook și noi vă smutrim să dăm și apandății la este întrebări. Nicolas, ninti snăfuți de tandamusi, avem o surpriză de Cristiana. Să ne spune, da, o lucri, cum o vezi tine teta ta? Cum o vezi tine Cristiana? O întrebare mult umșată, știi să mă si. Eu pe teti, ca nu oară, nu vizui ca ună tetă. De-ațea că o avui mult aproape. Dai mă o vizui ca vreo soră mari care îmi ziți cum să fac, îmi dea sfaturi, îmi dea nimic. Ca fi oară când inea tetic de București cu stanța acasă, Ania se spărea că era ca din filmele americane, ația tetă cool, care îi sprijină pe tot felul de văsăliti ciudii de toate continentele și dai mai inea cu hări, cu lucruri de toate locurile. Cu trastul în plin. Trastul în plin. Și dai mai când inea, dram lucruri, ți nu le făceam ca fizău. Sau mâncam măcări, ți nu mâncam ca fizău, adică lucruri pe care nu le adram ca fi stămânul, adică erau lucrurile noastre. Și sau când nizeam tu vacanțe de adun, aveam cel puțin un zi M2 tinoi.
nu duceam, nu beam cafelul la nu știu ce hotel, mergeam la bieturile noastre. Moabezle. Muito mușat. Mas vrei să mă mata ceva? Nintis na food? Nu mai am ce zic. Tora Haristoti, ea este intervenție pe care... Hărios că ne veniște moabeti și să știi că va te călesim și ahoria tu na emisii că lipseasi și dăm mai multul disborz. Vedem ții teatrare cu tinera mea și cu limba românească. E timp. Nu greșim, să știi. Seară bună, Nicolas. Seară Noi bună. mă alargă tu moabeta românească. Cristiana. Eu știu mult Ghini cum este educarea de nipoate. Așa este. Una vreme mult a horia asta de la una tetă câte un nipoată. Așa este. Spui întâlnitor acum învițași tine, armânești. Era de aradă să zburat o taifa voastră, învițași prota limbă, eu am învițași mama. Prota oară, da. Prota oară, ștata și mana. Vreau ca noi, Lelia și eu, sora mea, să învățăm prota oară armânești. Tata zicea daima că toată bana va să aibă chiros să învețe mucănești, va să învețe mucănești când va țibă în școlii, la facultăți, dacă nu învețe armânești din niți, de apoi va țibă mult greu. Și cum noi și deam cu Maia în casă, era ușor, zic așa, că Maia nu a zburat mucănești, Maia nu știa mucănești, Maia știa mașa armânești. Și o zburăm așa mult ușor. Eu nu dădeam seama. Și de apoi când am început să învățăm și alte limbi, îmi dăt seama că ne mai ușor că eu daima, tu mintea mea, mi-nduiam și tu armânești și tu mucânești. Și de apoi ne-a mult ușor să înveți alte limbi. Cred că fu un mare ajutor. Eu, a tinerilor, pot să le zic că le interesează mult să învețe alte limbi. Pero, tine să nu zburăști să armânești, ți te lipsești să zburăști armânești Ghini, că masa a zburăști să armânești Ghini, va să zburăști mai ușor și franceză și engleză și toate alante, și spaniolă. Sunt actori studiați. Te ajută mult. Ieții care sunt bilingvi din Ieți, s-a dat actori studii, că le este mult mai ușor de apoi să învețe și alte limbi. Și au un altă turle de minduiare, de adrare de legături, conexiuni. Știi care e tine. Cred că este mai importantul lăurii, că atunci când unul a zburaște limba lui, știi care este. Eu tora hiu în Ispanii și a zburăsc cu oameni de aua care ei nu are avzit ninti de armâni. Și eu le explic ce sunt armâni și mi mutresc cu așeiții și eu le zic, voi aveți catalani, baști, aveți de tutti, așa him și noi. Limbi locali. Și Angăldăsescu. Camaniți. Angăldăsescu mucânești când eu le-a zburăscu, când o încep să zburăscu armânești, îi vezi că este diferit. Este diferit. Fuvură copul tu bana ta de pânătora când o duchiși că ți ajută, că știi și armânești? Da, ne ajută când vreau să înveț alte limbi, cum zici. Cred că mi-ajută Naima Ghini când mi-a tora hiu tuxeani, nu? Și când voi să zburăsc cu mama și când voi să zburăsc cu nini protoare să zburăsc cu tu armânești, nu? Și te ajută și este dorlo niheamă mai mic când zburăști să armânești. Așa că mi-ajută mult. Noi ajunsim la moabetea cu Dada, cu mama, care are și o carieră juridică mult disimasi, acolo cu stanța. Tora îmi pare că e și tu pensii.
Așa este. Cum ajunsești tine? Si e Idia Cali, pe partea asta de carieră juridică. Idia m-a, cum îți zic, nu, eu nu, altă lăurie. Mama era judecătoare, eu nu puteam să fiu judecătoare. Este un fel de a fi tine când una persoană va fi judecător, trebuie să fie, cum zic eu, un poc, cheamă mai reservat, cheamă mai una viață socială, cheamă party. A mea îmi place și cu oamenii să zburăsc și nu puteam să dar este bană multă sacrificii, nu zveduli din afară, nu zveduli. Una bană de curbani. Dinăuntru zveduli diferit. A mea îmi place dreptul câțec. Poți să ajuți lumea. Și îmi plăcu este din ei că să ajut lumea. Și nu mi-nduiam prota la parazi. Mi-nduiam că parazii va înină, că ajut lumea și de-apoi va ține și parazii ca dar una treabă bună. Și așa o vedeam eu avocatura. Daima. Nu vedeam ca pe una... Când ajunsești avocat, era și cum te-aveai minduit tine, înainte să urchești să... Nu, fu mult mai greu. Fu mult greu. Lucrul cu oamenii este mult greu. Și n-ai mai greu lucru este când vrei să-l ajuți pe om. Ma omul are, cum îți zic, ca și ideile lui și mult dificil să-l scoți, să-i zici, mutrea, ai legi, ai norme, trebuie să le respectăm, trebuie să le adrăm, tine vrei dreptatea ta, tine vrei dreptatea ta, prota oare tine trebuie să respecti legea, nu contează ți-a dar alții. Fu dificil, fu greu, lucrurile cu oamenii, este imșat, mai este, te consumă mult. Și de apoi te pedipsești mult cu anda lucrezi cu oameni. Da, multul chiro, cum zic eu, te costă ca să dar omul să îngâldăsească câte una soluție este la mai bună de el și nu altă. Da. Ma ai părți mult bune. Nu voi, cum îți zic așa, că este greu. Este greu, ma toate lucrurile mșate sunt uși greale și mșate. Nu are un lucru care este mai mșat, un lucru care este mai greu. Toate lucrurile care sunt importante, sunt mșate și greale, ma lipsește și la drum. Care sunt acele lucruri mșate, să zicem, de domeniul ăsta? A mea îmi place, mintea mea este mult curioasă. Și daima voi scaftu în soluții care și, cum zic, scurtă și rapidă și economică și este de multe ori te obligă să fii mult creativ. Este partea amșată, nu? Partea greauă este că până să ajungi la soluția trebuie să studiezi mult. Și citești mult și este o parte, cum îți zic așa, de sacrificiu. A răbdare și multe sihăți în bibliotecă, tot avem computer la este, ne ajută ele, ma inteligența artificială nu-ți da soluția, te ajută, este un instrument. Lipsește să minduiești mult, strategii, tuti, ma este imșat. La final, când vezi că tine afli soluția pe care o căftai, te simți de apoi mult, cum zic, maghini, da. Mi-a că adusăși zborul de inteligența asta artificială, care este ora peste tot. Vedeam, ieni peste noi, și agonia. Ca oația Maonia ca București, alții este una revoluție. Minduiește că tu domenia asta juridică,
inteligența artificială poate să ia locul a omului, că mi îndoiesc așa că poate să aibă una bază de date cu, nu știu, tutti nomurile, tutti turlile de cazuri, țifuri legate de ațeale nomuri. Te ajută poate mult. este inteligența artificială să țină locul a omului care poate să se un avocat, zicem. Nu poate să țină locul a omului, te ajută mult. Mi-nduiate că este ca și cum un om merge pripat de piciucioare și un are un jeep, nu? Așa este. Când tine ai o inteligență artificială juridică, tine poți țininte că ftai un mes, înținți si hăți. Știni, de-apoi ai un avantaj cu altul avocat, care nu are este instrumentul. Nu putem să zicem că ți da soluția, ca nu oară nu ți va da soluția, ama ți da, tine știi, vrei scafță și atunci ți da n-ai mai buni opțiuni de decizii judecătorești, de multe lucruri, care de noi sunt mult importante. Nu mai este un hălat, un instrumentul care poate să ajute să dar lucrurile mai agonia. Da. Apoi, cum zicem, mintea și creativitatea avocatului care lipsește cu lăi. Mai ajută, știi cum mai este? Noi, de exemplu, avem la Barou Madrid un aparat destul la bibliotecă. Știi Ninez și, de exemplu, Dâț, Florentina Costea, judecătoare la judecătoria Madrid. Da? Știi, mutrește, își vezi, ți de judecătoarea este. Ți zice că ea un proces luadar îl soluționează în 6 meși, o un an. De apoi tine zița clientului mutreat. Avem este judecătoare de toate cazurile, deciziile ei armaseră definitive 84%. Și atunci tine ai deja un profil al judecătorului. Este incredibil. Așa tine poți să-i zici a clientului mea, avem un proces, v-ați durează un an, poți să dar un calcul de onorarii mai specific, este la început, te șochează. Dar de-apoi, când începi să schimbi mentalitatea și să dai seama că până la urmă este chirolul care este tora, nu putem, îl punem și și înclo, de exemplu, sunt multe ajutoare de la stat și de la Uniunea Europeană de digitalizare. Noi avem tora... Da. Este un obiectiv principal de la Uniunea Europeană. Și, de exemplu, noi avem alegeri la Baroul Madrid și 2 sunt care au șanse mai mari de dații candidați cât sunt și 2 pun mult accentul pe partea de inteligență artificială. Și o adară în special de persoanele care sunt nu neapărat, că multă lume zice, este mai tineri. Eu am colegi avocați de 60 de ani, care Nica Muncescu, și voi să zic că ei era mai interesați ca acei tineri, cum poate ei să înveață și să folosească inteligența artificială. Și dau seama că deja nu se mai poate fără ea. Vai cât chiro își chirea până tora, câftând a lui multe logorițele lipsea. Jurisprudența, cum zicem noi, jurisprudența o câftai, acolo ți zici imediat tot. Te ajută mult. Este bine că și este inteligența artificială ca un hălate de ajutor. Tu cafi domenii, pistipse sucă vasibă, tu cafi domenii, vas dăm de ea. Care va vră tineri, simnă pe idia cale, zice, mai este de avocat, de judecător. Ți lipsește să știi de prota, ți v-ați vrea tine să știi și nu știai, zicem, niti de astea caz de este cale. Ți poți să-i zici la un tineri care tora va să înghisească pe este cale.
În primul rând, să-i placă să lucrează cu oamenii. Că dacă nu ți place să lucrezi cu oamenii, caftă altă profesie. Altă domenie. Altă domeniu. Poți fi procuror, poți fi judecător, poți fi consultant. Dacă vrei să fii avocat, trebuie să placă să lucrezi și să zburăști cu oamenii. Și multul, cum zic eu așa, răbdare că succesul e mult manclo, nu așa de ietim. Știi cu răbdarea la bărnurile de tora este zori. Este, fără a este nu se poate ceva. Că nu poți să înveți experiența țăinii, tu protli dați ani, este o experiență care ca nu poate să adară tine, nici maestrul la tău, nici trebuie lucrul cu oamenii și când uneți în sala de judecată și când vezi că poate ai emoții, poate nu ți să zburăști, cum trebuie să te comporți acolo. Sunt lucruri care se înveață în activitate, nu de, cum zic eu așa, nu, lipsește mulți ani să treacă până când tine intri, de exemplu, în sala de judecată, relaxat, nu? Deci, tora știu, ți-am de drarea, maestru, pentru că deja tine ești în sistem. Tora tu-ți vor de un oară. Nu se poate. Nu se poate. Nu se poate. Zburana ne cheamă de activitatea de studiile și de activitatea ți o avut și au ații României până să fuzi Madrid. Da. Eu adrai școala generală și liceul Migidia. Avui profesori chiar șarmâni. Noi acolo eram mulți armâni, eram mucani, eram turți, eram șghifți, eram de tot. Era una comunitate mult unită și ne respectam mult. Aveați tinii în față de lanț. Aveam tinii unde lanț, eram mult. Eu m-aș minduiesc cu tora, cred că naima fericită eram Migidia. Că era un chiro hârsită, așa este, hârsită. Era un chiro, așa este, nu, ghineadar. Un chiro ahoria. Andahim nici tu tine se par îmi șati. Că lumea atunci era niheamă apropiată, caldă. Apropiată, este era. Și era toți lâlânia noștri, era toate tetile noastre. Tata avea 4 frați de tată și 3 frați de Maia, de la Maia. Noi nu adrăm ca în oară diferențe. Noi eram cu toți lâlânii și cu toate tetele și cu cusurinii, toți ținea la noi acasă și era una hârseare. Timini când uineau cusurinii mei, să vadă pe Maia sau teta sau Lali, eram naima hârsită. Nu, toți bănăm cu păpănie în casă, era și neaș, cum era lumea atunci, aveai, luam pârțai. Tora, lumea are multul și asta ne cheamă streasă, să zic așa. După aia când vin în București și vin la facultate, îmi dăți seama că toată lumea care eu aveam în mintea mea era diferită, pentru că Bucureștiul era total diferit de Megidia, de Constanța. Și atunci timinii funii cheamă ca un șoc, așa, că lumea era nu că rău, și mă trea locuri la ei. Exact. Dar după aia eu am început să muncesc, că îmi plăcea să am părărul la meu. Din anul 2 de facultate am început să muncesc și mi-a ajutat mult că știam și franceză și engleză. Și după aia, când eu depisi facultatea, am început să mi specializez pe partea economică, cu dreptul afacerilor și așa. Și
mama tu zicea, nu vrei să dai si judecătoare, nu vrei să dai si judecătoare, nu. Și îi zici, mea, eu voi fi avocată. Ma ca vrei să fii avocată, este responsabilitatea ta și tine trebuie să dar toate lăurile. Deci, Ghini, mă am nevoie să-mi ajut trebuia atunci să avem un recomandare de la 2 avocați și mama a zis, nu, eu nu pot să-mi dar obligații. Tine trebuie, dacă vrei să fii avocată, trebuie să te discurți. Tine trebuie să... Ghineadră. De apoi eu am început să lucrez cu oameni de la care i-a avui, vezi că poți să ai toate calitățile din lume. Am trebuit să ai știhi. Și eu avui tihi că lucrai cu oameni de la care era mult mai itri ca mine, oameni care mi-ajutară să ved că lumea este mult mai mare de ce credeam eu. Și am învățat mult de la oamenii ăștia, că erau oameni de afaceri, unii erau oameni care erau diplomați. Și atunci, tine, că eu eram de tunucoară mică, a început încet să-mi dezvoltu diferit, nu ca nu oară nu mi-a gârșeam, că eram armână. Este era ca una constantă și era șaua când uhiu daima zic de armâni și de România, nu numai de armâni, dar ea este constantă și îmi da în ea ca un sens al vieții. Mi-l da. Și fără este nici nu pot să-mi imaginez cum puteam eu să rezist București sau să-mi atora că hiu în Ispanie, cum puteam eu să rezistu. Când unul știe care este și diuini, de apoi o să dar... Este mult mai relaxat. Tine știi care hi. Și dacă știi care hi este cel mai important lucru. Poți să dar ți se trage pe cap. Nu? Testa armânii ajunseră și Australia, și Noua Zeelandă, și America. Eu îți două ajunseră că știau care hiu și de apoi ei de acolo îți dezvoltară. Că avem multe calități. Nu că him armâni și că him modești, dar avem calitățile noastre. Da. Dacă zburăși ni cheamă de data ta, nu voi știți mai largul fără să-mi spui îmi dau lucruri și de afendia tău, că știu că era un om mult ahoi. Tati era, Dumnezeu să-l iartă, muri de mai mult de 10 ani. Era un om mult bun. Era itru, cred că lumea nu-l vrea că era itru, cât îl vrea că era un om mult bun. Și el, cred că sora mea, șocă mea, Lelia Sadră, medic, nu? Iatrisă. Și el daima zicea, dacă poți să adari un ghini, adarul și de apoi nu trebuie să te minduiești să căloadrași, trebuie să te agărșești să căloadrași. Și mama era mai exigentă cu noi, tata daima ne zicea, ca fi profesii lipsește să o adară cu minduierea către alantul. Că mai smutrești să mași câtitinii, de apoi nu este ghini, că va să dar... Știi nici sora ta, asta adrat, spune Sonia, sora ta mai este... Da, învățăm cum zicem, îți dai ninti ca să ceri sau ca scaf tătitinii. Și când o adar toate lăurile este așa, ți de apoi nu ți se par mult greale, ți se par normali, chiar dacă sunt greali. Pentru că tine în capul tău nu fuși educată că trebuie protaoară să mutrești după pară, nu trebuie să mutrești să mași cât pot eu să iau din contractul la este, cât tu este de profitabil. Uneori sunt cazuri când sunt oameni care muncești sunt mult obțini și sunt contracte mult profitabili, dar n-ai mai mari satisfacții harau care eu le-am avut profesionale, fără când vizui că puteam să ajut una persoană, mieri, oameni, când ea deja nu mai spera că va... Și avea dat o multea că va să îndreagă țiva. Exactamente, exact. Și chiar azi îmi se întâmplă una lăurie de asta și eram așa de fericită că putui să ajut un miaris nu chiar casa, aua în Spania
și eram așa de fericită și chiar zburam cu soața mea și ziceam, Doamne, eu simt tutora mai multă fericire ca ea când ved că ea salvăm casa. Și sunt lucruri care nu pot, cum zic eu, E când doar gini la vârf, haraua este mult mare, este in de acasă, pentru că noi acasă și lâlânia mea era la fel. Era la fel. Oameni simpli, nu avea, frații al tata maștat avea școală, ca să zic așa, școală mai înaltă. Am atus lâlânia mea era mult itri și itra și oameni buni. Și cred că puteți să zic, n-ai mai bună șculie, este șculia ditsoi. Este mușat eso. Tini hi avocat, tu barolo di București, tu barolo di Madrid. Eu fumazori să ajungă tu barolo di București, tu ațel di Madrid. Cum fu? Două lucruri diferite. Știi că eu când în 2004, cum este București? București este că dai un examen prota oară ca sintri și de apoi dai un examen definitivat, îți cheamă, da? Da, și de apoi fu dificil că era multă teorie, fu cel mai greu examen, fu cel mai greu din toată bana mea. De apoi au fost diferit, eu aveam cum zic eu, deja știam ce înseamnă avocatura, mașcă lipsea să înveți să zburăți cu limba lor, ca să o zburăți cu ghini și o învițai cu mult... Nu știai dip când nu. Eu ninti când uineam cu lăurii să adrăm în Spania, aveam traducător awații, da? Și zburam cu care aveam clienți în engleză și apoi aveam traducătorul. Când eu zici că va zi în Ispanii, zici, eu va să înveți spaniolă, să o zburesc cum a zburesc cu mucănești. Și așa adrai la Institutul Cervantes, alepșu naima buni profesori de Universitatea Valladolid și de Salamanca, și adrai cursurile naima greali, amatora, eu mi opri la C1, care este avansat, nu mai aveam chiros, mai dau și C2, dar eu hiu la nivel de nativ, tora. Un an, tu pandemie, este adrai. Școli, examene, cred că toată bana mea nu învițai atâtea dicționarii câte învițai. Amatora când pandemia fu un chiro bun, și de are ne cheamă arihati, ne cheamă mutreare, ți este cama de simasi tu bana noastră și mi-așteam vițării alte limbi. Eu profitai de pandemie ca să ajung la C1 și de apoi după ce ajungi la nivelul la estu, invalidare și ania îndeadir dreptul să muncesc cu awații. Ai una directivă europeană de avocatură, eu aveam avocatura mea, eram cu cabinetul meu, cu biroul meu București și adrai directiva este. După directiva este trebuia să îndeplinești anumite condiții și de apoi să ajungi și la un nivel minim B2. Eu adrai la C1, că nu vreau să fi minim. Și de apoi a început să adar școli de dreptul, nu? Și awații partea bună că himtuți în Uniunea Europeană care este, că lumea nu-și da seama, toate statele care sunt, toate văsilile care sunt în Uniunea Europeană, 80% de legislația națională este dreptul comunitar. Și atunci așa awații este ca în România, ca în Germania. Da, dar partea care sunt awații niheamă diferite sunt partea de moșteniri, nu știu cum îți zice în românești. De clironomii. Și de moșteniri. Când ai clironomii de la cururumii, nu știam. Și și taxele, impozitele. Că noi, de exemplu, tu Armânie, că e Constanța, că e București, că e Cluj, taxele sunt idia.
Amawații este autonomia de comunități, ca fi comunitatea este diferită. Și trebuia eu să... Nu tutut Vasilia, este Ibgea partea asta cu taxele. Nu. La ei este ca un fel de stat federal, cum este în America. Nu se cheamă stat federal, dar când unul l analizează, este un stat federal, pentru că noi nu avem ce au ei guverne locale. Noi ce avem? Avem consilii județene, dar nu au puterea care o au awații guvernele locale. Awații sunt mult, cum îți ține toarmânii baroni, așa sunt și awații. Ama ei sunt mult durusti ei. Mutresc mult la oameni, să aibă oamenii și să ajută, cum îți zic eu așa, om la oații, aia se pare că are altă valoare ca toarmânii, din păcate, nu? Mutresc mai mult câte oameni, că știți, sunt ei, eu sunt tu. Da. Din 2 ani acolo Madrid, tu Ispanii, și că să desclisești și un birou a tău de avocatură. Cât zori să-l scoți tu Migdani și cum de ajunsești, cum lipsești să ajungi în Madrid? Ușor nu fu mult umșat. La început eram niheama spăreată, să zic așa, eu mi-minduiam vazină clienții la mine, care va mi caftă. Și tora, voi să zic... Cum te-a dragi cunoscută? Cum puteți te-a dragi cunoscută? Știi cum mi-a dragi cunoscută? Ca tu armânie. De unde alantu? Inea un și eu l-o întrebam, ți vrei tine? Eu voi am proces de divorț, nu am actele ghini. Și începeam a zburam, i-adram un onorariu la început mai bun, da? E că stai mai împărați, la început, da, pentru că era unica formă ca să te dar cunoscută. Și de-apoi, încet, oamenii mi recomandau. Și tora, pot să zic, aproape toți clienții, indi la alți clienți. Și mi-a sună și îmi zic, a zburat cu doamna avocată și tora hiu în faza în care zic, meslo estu nu mai pot. Nu pot mai mult de atât. Nu pot mai mult pentru că nu pot mai mult. Eu știu cât pot să dar, că nu mi interesează ca stai facturi, pe mine mi interesează să știu că am chirolul care eu, ca să studiez, că da, când o îngrăpsești în mucăneaște, ți-e mult mai ușor. Când o adar o acțiune în spaniolă, timpul, chirolul care a ea lipsește este dublu. Și atunci eu zic așa, nu, cum îți zice, dați clienți noi dimes, nu mă mulță. Dar awații sunt și alții, cum îți zic, alții onorarii, mentalitatea este niheamă diferită. Și am clienți care sunt spanioli, sunt din America Latină, mulță, în Ghina și ții. Cine vă armân? Armânul, da, mucani, da. Da, tora, vai mă trești vă armân de acolo de Spanii și... Armân de-a nostru, nu, dar mucani mulță și ajut și din Republica Moldova, îi ajut mult, le explic mult să nu îngâldăsescu când au o problemă juridică, că ți înseamnă problema aceea. Și eu de-apoi le zic, tu armânii este așiții, awații este așiții. Este. Awații trebuie să adrăm așiții. Și atunci ai cum îți zic eu, ne îngălzim maunia. Da. Ok. Metu biroul ăsta ți-l descrie și Madrid lucrez cu mai multe domenii. Am dreptul la adărămintilor, este imobiliar. Am dreptul la femeie, a taifului, cum și alte domenii. Până tu, de care domenii apropiat și n-ai mai multe căftări de lucru? Avui partea de în dreptul familiei,
A taifiei. a taifiei, de apoi în dreptul imobiliar, casi, Ticasi. că lumea ineawații cumpără casă o să închiriază una casă, îi interesează. De apoi tot acum este cu polimul de Ucraina, mulți români cumpărară case, mai mulți ca nemți. Vor răsivi mai largul de Ucraina. Cred că le este niheamă și frică. Frică. Și fu pentru prota oară în foarte, foarte mulți ani, când românii cumpărară mai multe case și ca englezii și ca nemții. Este era masli zățeai minte de pandemie, este va te mutrea și ții. Cum? Românii? Matora cumpără și cumpără mult să... Da, așa cum se și știe, și am cumpără și alte locuri, numai știu Ispaniei, este ca un trend, zicem. Le este frică să bagă, cum îți zic ei, minduiescu de mi noi toarmânii tricum comunismului și ei minduiate că sunt care cumpărătora. Cumpără ținzăți de ani și mai mult, nu? Care au, că nu cumpără în general. Că n-au diu. Ei care bănară și vizură că poazină tună noapte și să ia tuti, cum păță papsul, așa, minduiescu și zic, tora să am una casă și acolo. Una, nică soam, si bățiva, sam ius mi duc. Mulți să minduiescu și la pensii. Că sunt în Uniunea Europeană și când u hi pensionar, ai niște avantaje când u in iaoații. Și atunci ți-ai zic, va zina oații și de apoi acasă va le rămâna ficiorilor. Și așa minduiescui. Țâni armâni vor mași să închiriază. Majoritatea vor scumpără. Da. Și lipsește să știi, zicem, un insu care va tora, zicem, să-și cumpără o casă acolo, Ispanii, Madrid, nu știu. De exemplu, v-ați dau un exemplu. Impozitele în Madrid sunt naimaniți de moșteniri, clirunomii. Așa, nu. Sunt naimaniți. Câțe? Că, de exemplu, în comunitatea din Madrid este o politică locală care zice așa, dăm un primă, un bonus de 99%. Și atunci tine plătește mai 1% impozit pe moșteniri. Dacă divați Catalunia, țara Baștilor, în partea țea, acolo nu ai este lăurii. Sau dacă le ai, sunt mult uniți. Câțe? Că politica îți plătește cu taxe acolo. Sunt interese diferite. Și atunci, eu, când vine un român și zice, eu voi să cumpăr una casă, zic, eu vrei să o cumperi. Că de-apoi tu zația, tu 15 ani, lipsește să o alași moștenirii. Dacă o alași moștenirii în Barcelona, te costă hâta, pe ficiorul tău, ma să o alași Aoații, o Andalufia, va te costă mult în abțân. Când cumperi una casă Aoații, trebuie să te minduiești să... Ti vrei să dar cu ea manclo. Exact. Că nu-i ca la noi. Si băie de taxă. Și atunci mulți zic, tora, voi vindu casa de Barcelona și mi costă mult separați. Pero trebuia să minduiești să minti. Pentru că nu-și dădea seama. Ei inea cu mintea că era ca în România. Este luguri, când am cumpărat în casă, te hârzești, oaia, am cumpărat, ea, un loc mușat. Dar dacă vrei să o vinză, sunt diferenții, de exemplu, avui un moștenire, era între doi frați. Unul era Madrid și unul era Barcelona și diferența de taxe era de aproape 100.000 de euro. La patrimonii niheamă mamșati. Și atunci, de-asta zic, este când unul vrea să cumpere o casă, un teren, țisibă, să minduiască de apoi cât va-l costă pe ficiorul lui ca să poată să moștenească casa țea. Aibă în drepturi casa țea. Exact. Și atunci este mult important, de exemplu, vinerea oații familii, o familie mult bună de români, de mucani, de armâni,
de-ar măi mucani, ca să zic așa, și ei avea venit, tutti buni, tutti lăurili, și când început să vadă că oații dividendele se impozitează hăta, zici, este trebuia să o dar ninti. În România impozitele pe dividende era 5%, tot din ianuarie va fi 8%. Amauații sunt 22, cum îți zice? 12. Și atunci zici, este trebuie să le vezi din inti. Să le dar. Nu poți viniaoații și după ce viniaoații cu niții, cu tuți, a schimbi rezidența, de apoi te minduiești. Eu nu credeam că este așa de mare. Deci iasti. Lucrurile se adară, mi se pare molto desimasi când vrei să iei una apofasi ahtare molto mare ti bana ta, vrei să încupări, nu știu, una casă care te cususește mult, i vrei să te duci cu taifa de tu Văsile tu altă, mi se pare că este molto desimasi să știi lucrurile astea care sunt de partea juridică. Și mai sunt tuturor români care mutresc și vor să ajungă Ispanii vor să-și încupără vreo casă acolo. Ia stimșată, Bana ia stimșată. Bana ia stimșată, zin ședzu, cum zic, ședza oații vârnămeș, mai mult, dar dacă șezi mai mult de 6 meși, a schimbi rezidența fiscală și atunci trebuie să mutrești, să te minduiești mult când o adar lăurilii. Mai să cumperi casa, mai șezi mai abțin de 6 meși, nu ai problemă. Dacă șezi mai mult de 6 meși, de atunci încep problemele. Adică problemele, nu sunt problemele, de apoi trebuie să schimbi reședința fiscală. Lucrurile paradă. Exact. Și atunci uneori ar mâine, că cum v-aș da seama? Păi v-aș da seama. Deci știi cum își da seama oații anaflul lor? Simplu, consumul de apă, electricitate. Mutresc la lucruri așa de simpli. Păi eu pot zic că a lăsai pe careva. Nu merge așa. Oații le controlează și te respectă, ca tine nu zici minciuni. Dacă nu zici minciuni, sunt mult mai înțelegători cu tine. Dacă ei dau seama că tine vrei să adari glas, te arăți, atunci nu dau niște amenzi. Nu. Cu toți avocații nu poți să o scoți în cap. Care fu, zicem, najmazori momentul tu lucrurilor ți la dari? Nu știu, vără catastasi, situație mult greauă, i vără caz, ți fu mult greu. Fură. N-ai mai dificile și sunt cazurile când un preachi separă sau se divorțează, depinde dacă sunt căsătoriți sau nu, și fug una mama, o tata, depinde care, ia niții și fugi cu ei. Și multă lume nu știe că ai niște reguli. Nomuri europene, când zici, nu importă că niclu este armân. El dacă născuaua, criscuaua și zuaua, awații mași judecătorul de Ispanie poate decide de el. Tine nu poți să-l iei fără acordul a lantui părintii și spus cu el mași că hi mamă. Și atunci sunt cazuri dramatice. Și este mult dificil pentru că lumea nu știe, nu cunoaște nomurile este și când tine zici că ea degeaba îți duce, de exemplu, București, că acolo judecătorul va să zic, eu nu pot judeca cazul ăsta pentru că nici lui este fu faptul în Ispanie și atunci casa lui acolo. Chiar dacă el este cetățean român. Și sunt cazuri care sunt dramatice. Că sunt mieri care nu pot să adaptează oații. Și alii nu se adaptează, magniții se adaptează. Și atunci legea în omul cum este? Că mutrim la niți, nu la mamă. Și este mult greu când ai lupți cu lucruri care sunt așa, tine lipsește să le respectă. Și trebuie să-i zici a clientului a tău, mutreat, nu poți să iei niții și te duci București. Acolo ai mama ta, tine când o adrași niții, știai că va zinea oații. Și atunci sunt cazuri care pe mine mi dor n-ai mamuntul
că nu poți vede una miarii că ea este obligată și adă tun văsălie xeană când ea nu va șadă. Și asta e foarte, foarte greu. Mai alegi li sunt, nomurile sunt cum sunt, tu și tine ai obligația să-i ziți a clientei adevărul, nu să-l minți. Adevărul, Da, este momentul cel mai greu. Cel mai greu când o mamă este obligată să toarnă Ispanii și ea nu va. Este legea. Ok. Da. Avem diacă Vasiu Psâniahtări, catastasiș, că da, este mult important să zburăm de nomurile, este și lumea să știe că când ai niț, sunt unii nomuri care îi protejează pe niț, amatitinii. Molto amatitinii poate molto zori. Amatitinii poate să un nom care nu ți da multe avantaje, ca să zic așa, te da mai multe obligații. Și atunci tine trebuie să știi când fuți cu niții, vrei să dai un mic trucseanii, ții obligații ai, că de-apoi să schimbă toată bana și nu mai poți să o schimbi cum vrei tine. Și lucrurile este nu s-a zburat, știi multul. Nici eu nu știam că este ahăt zorii cu partea asta acolo cu Ispanii. Nu numai tu Ispanii, și tu Italia, și eu avem Convenția de la Haga și eu avem regulamente europene în materie, da. Și sunt eu, de exemplu, mult zburăsc cu mieri care sunt cu educație mai pțână, da? Care mă abțână și eu le explic și mult a dar voluntariat pe tema este. Că ele nu că sunt glari, nu voi zic că este, dar ele nu știu și ele zic, că eu hiu mucană, niclu este mucănie, ceva nec ca să-mi judecă, ca să pot să zburăsc cu judecătoarea, spus mi-a gâldăsesc. Tine le zic, da, știu, mentala și este, ama legea este diferită. Și atunci ele când le explici, zice, cum așa ceva? Așa ceva. Și nu de tora, de mai multe de 10 ani. Și atunci ele ar rămân surprinse. Pentru că ele nu gândesc că este ceva negativ sau că este ceva ilegal. Ele zic, eu ne grumănie și ne judecăm acolo, că acolo e în teritoriul nostru. Dificil. Este partea cea mai grea când eu trebuie să le zic lucruri care sunt... Și să le adar să găsească și care este calea a omului. Exact. Ni spunești, că tu pandemie am visat și cam agini spaniolă. Cum trecuși a este chiron afară de învățarea limbii spaniolă? Fu chironul tu care ți-a îndripsești partea este cu biroul și potuși să dar și lucrurile tu idgul chiron? Da, noi în perioada aceea, noi eram cu mai multe, cum zic, o perioadă în care eram obligați și de mâncasă mai mult decât doar mânie. Ca oații, era mulți oameni care murea. Eu, de exemplu, aveam... Ai dus mai mult meși în casă decât era în România. Da. Dar de-apoi, după ți depăși un număr de... Că sună tragic, dar și era un număr de morți pe zi. Și când începură să-i băm abțâni, ne dea de voie să ieșim. Din casă. Să ieșim din casă, mi-a rămas cu metroul și tora trebuie să bați masca țea albastră. Auații muriră mulți auși, mulți. Și lumea, la început, avea un om care avea mortul familia lui. Și toată lumea era foarte afectată. Eu, de exemplu, am avut un soț care muria avocat, tineri. El nu avea țiva, nu avea cum zic eu, vârlângoare. Nu, avea mai cum zice, este alergie la polen. Și un om sănătos, tineri, și mi-a murit. Și atunci toată lumea s-a avea spăreată și respecta foarte mult
Și toate cursurile se adra la început online. Și atunci eu, ca să nu mi minduiesc că tricem este chiro, mi concentrai multu să înveț spaniola. Și mă șișeam din casă când aveai voie, mi-aduc aminte, aveai voie și să dar niște cumpărături și m-aș undit doi, da? Undit familii. Și m-aș de taifă, da? Și de apoi când aveam de dat examenele, că examenele nu te acceptau online, trebuia să neți cu mascația alba și le dai fizic. Acolo, da. Nu acceptau, din punctul ăsta de vedere, să scadă nivelul. Dar fu timini faptul că mi concentrai să înveț spaniola mi-ajută ca să nu mi minduiesc că s-a întâmplat lucrurile ațealii, că era, mi-aduc aminte, era mult liniști și daima când îți murea un vicin, inea poliția și ca în ambulanța și tine avzai și știai că s-a întâmplat ceva. Când avzai tu liniștea țea, că era ceva care te apăsa mult. Și atunci eu deci nu v-am minduiesc cum aș fi limbă și chiar îmi zicea profesoara mea care era maestră, tutore, ca zic așa, și îmi zicea că este incredibil cum tine în 6 meși, practic, depășești deja B2, care era destul de dificil. Dar eu nu vreau să-mi minduiesc la pandemie și la toate lucrurile, nici nu trăiesc la televizor, nici nu vreau să mă trăiesc la televizor, că la televizor te audi tuti. Și atunci eu mi concentram pe ce aveam eu de adrari. Ziceam, eu trebuie tora să ajung la nivelul B2 și apoi dacă ajung și la C1 și mi-aveam agârșită că eu în pandemie, dacă ți poți imagina. Dar să știi că și eu tricui cu faza că dezinfectam cu clor tot și Așa eram tu stohurhită că n-aveam aspărat mult. Dar lumea oații era niheamă cum zic eu, m-a așezat în iheamă. Nu era așa de, cum zic, le lua lucrurile cum inea. Cum inea. Pregalea. Cum inea, dacă trebuia să-și bagă mască, nu vedeai încăcer că ție nu ai mască, că ție alantul are mască. Toată lumea și-o băga. Am aducit că este un alt turlie de mentalitate acolo. Da, și acolo lumea dacă știa că trebuie să-și o bagă, și-o băga, nu avea problemă. Și atunci era, din punctul ăsta de vedere, mă abțin nu s-a drahăt halat și ahăt imobet. Nu s-a drahăt, nu. Și, de exemplu, că lipsește isnuță, bag... Da, și mai era ceva. De exemplu, la ei nu era obligatoriu și este cu vaccinurile. Zicea, care v-ați ducă, primeai un mesaj, care vrea să ducea, care nu. Dar lumea se ducea singură. Nu era un lucru destul obligatoriu. Și lumea după țic, awații este adevărul mare că Barcelona și Madrid muriră mulți. Și era un parc și Ticafi Mortu avea un steguleț roș. Și noi când o vedeam pe parcul acel câte steguleți avea, era un lucru așa cum ziceam, te afecta, ziceam, nu ți ineas, crezi că era... Te apitursea nu vroiau să o bagă, să te aspară, amanii și nu vroiau să o ascundă. Însemnul că țiva rău sfeții acolo. Dar apoi lucrurile evoluară de o formă naturală, nu cu încăceri. Eu când ineam uneori cu Stanța la mama și eu mi comportam, de exemplu, cu Stanța ca Madrid, nu? Și eu, în perioada aceea, dacă era obligatoriu să ai masca albastră sau albă, eu îmi băgam albastră, că era mai ușoară. Și zici, era vițin de alimani care zicea, păi da ce ești? N-ai nevoie de așa ceva. Zici, nu este regula este, nu lipsește, zici, eu dacă este regula este, o respect. Tutora,
nu voi să mă ancaș cu ca, nu voi zic aceea cât trebuie să bas sau nu, am maștini, trebuie să mi respect pe mine, să mi lași să dar lăuria cum zici, era un altă turlie de mendriare, vai sânești de istoria pe care trecu un crati alantu, una văsile alantă. Așa este. Dacă avem și o întrebare și are legătură cu întrebarea ți m-aș vrea să bag vinitora. Daniela Costea, care este tu de Constanța Cateni, zice așa, voi te întreb cum induiești să tine din perspectiva zânatiei a profesia tale de avocat, că pot armânii să țină tu bană patrimoniul cultural armânească. Are vârturile să ne instituționalizăm? Lucrul armânesc cu drag de activiști să armâni, mași tu suțatii ONG-uri și acasă tu tai fi nu asti duri. Când nu ai andropumentul de la cratlu tu care bănezi de la Uniunea Europeană, este mult uzori să dar lucruri de simasi te armâni. Cum o vezi tine este problemă? Eu... Am multe întrebări. Da, eu îmi dau seama țiva să mă întreabă Daniela Costea pe mine. Eu zic că toate instrumentele care ți le da la dispoziție Uniunea Europeană lipsește să le folosești. Eu filisim. Tuti. Mama lipsește fără să ne le spună care sunt ațele. Da, awații sunt cred că eu, de exemplu, nu mutri, iertata Chirana era care se ocupa, Chirana Darlaiani, chiar mi înduiam zilele este mult la ea. Ea era una armână care și avocată, care știa toate nomurile. Eu ți pot să zic că ți vizui în Spania. Vizui că mentalitatea awații toate comunitățile au limba lor locală. Ștuți o azburăsc. Ama ei n-au așiți, cum să zic eu, ei, de exemplu, în Catalunia au limba catalană, în País Basco euskera. Toți o azburăsc. Tot a început să o dară în șculii. Să o înveață în șculii. Și ei o înveață, dar ei au în Constituție treaba este. Ei au în Constituție. Deci eu mutri în Constituția, de exemplu, a Spaniei. Da. Și ei le-au acloții că fiecare comunitate are limba lui oficială. Și atunci ei este mai ușor. Că de când s-a drag la democrație, recunoscură că ca fi comunitate are limba ei. Și ei zic, de fapt, și Uniunea Europeană zice că him uniți ma him a Horia, ca fiul din noi. Horia, nu? Și atunci ei awații au mai gine că au în Constituție. Masa zburășă cu ei, li se pare că este mult obțin, că lipsește să adară mai mult. Mai eu că indit armânie și mutresc cu Constituția lor, îmi se pare că ți-au ei este foarte mult, dar ei nu mai își dau seama că au ahâta, că nu-și mai dau seama. Și ei era în minti, de exemplu, în țara Baștilor. Acolo este o limbă se cheamă euskera. Și mutrea tine că în euskera este un nume care l-au ei, este Ion. Eu când o avea, credeam că e Bucan. Știți că este naima veche limbă iberică. Și ninte ei nu o zburau. O zburau mași în case, în Hiamă, dar de când au Constituția este de 44 de ani înapoi, ei au început să o înveață la început cu asociații, cu ONG-uri, cu suțăți, și de apoi a început în sculii. Și când a început în sculiile publici să înveață armâneaști euskera, da? Tot fciorii tora zburăsc cu limba, nu schiru. Asta este și ideea noastră, că v-ați putea vărăzu. Pentru că la noi Constituția este ca în oară noastră schimba șiții. Și atunci noi lipsește să folosim mai partea de minoritate culturală. Atâta. Că ca să dar minoritate este lucruri din suțatele armânești. Da. Minduiesc, nu știu. Finanțări, dar awații ei, de exemplu, Europa, ți ved eu, ei când ved că este o limbă veche și care ai riscul să chiar, să da paraz, ama lipsește
în același timp, știi, la Ministerul de Exterior Armânescu, De la sină Vasilia, careva, este limba țea brătă. sină cu tine la cum este ministerul acel românii de pretutinde, nu? Și atunci ei lipsește, da, e foarte complicat că este o temă de apoi a politică. Și când tine li ziți așa, ei minduiesc cu cât tine vrei care știți. Dar timini este nu e o temă politică. Lipsește mai ca să comunicăm mai multul și probabil lipsește de apoi să zburăm un proiect direct cu Bruxelles și Eu doar aminduiesc așa că pe partea asta de finanțare de proiecte sunt o variante, ama dalihia este zori că v-ați vără să și ea este bun. Noi știi cum putem să adrăm. Noi putem să adrăm. Era ghiri maca, de exemplu, să aveam europarlamentar armân ca si baclo, să zburască tu comisii, să cunoască lumea, să ducă la toate grupurile politice, nu contează că era de stânga, de dreapta, să ducă să zburască, să zică, noi himauații, una comunitate mică, mai mari. Depinde cum mutrești, că dacă mutrești, așa, nu him chiar așa din niț. Chiar așa din niț. Mas mutrești de toți Balcanii? Te zic. Și mai ales că tora s-a zburaște foarte mult, se integrează și Balcanii. Și este noi poate fi bună, cum îți zic, o posibilitate. Da, pentru că ai armâni Albania, ai armâni Macedonia de Nord și sunt două state, două văsilii care sunt mult avansate ca să intră. Și tu Serbia, și Serbia la fel, avem armâni mulți. Știi să zic, mastini sub prezință nu ca o problemă armânească și nu ca o problemă de Balcani, mai ușor este să neți maninti, ama ți lipsește să ai acolo Bruxelles, avocatul la tot, ca să zic așa, să ai un om care îți cunoască problema. Eu adar tora am o bursă la sculia diplomatică și când vine specialistul directorul, ca și se cheamă la ei, director, care se ocupă de Balcani și a început să zburască de macedoneni. Și de apoi eu am început să zic istoria noastră, el a rămas un pic surprins, zice, dar tine diu știi, că eu hiu armână. Și el știa de armâni, dar era unicul care eu l-au cunoscut în Spania, dar el cât știa, pentru că el era negociator și din partea Spaniei ca să cunoască. Exact. Și el îngzățea în ea, zice, ca în oară, ca în armân, nu mucan, ca zic așa, nu vine să-mi zică în ea treaba iesă. Deci, tora, că voi minduit că este mult important de Uniunea Europeană se extindă și în Balcani, chestiunea armânească se poate discuta mai în detaliu. Ama lipsește să avem zboară, acolo eu, cum îți zic, eu se ia decizia. Mindesul că este niheamă xichi, lipsă de expertiză juridică pe domenia asta. Nu știm noi. Acolo știi cum este discuția, acolo este discuția, eu îmi dă seama și am învățat multul de la ei, de la spanioli, acolo este discuția în două planuri. Primul plan este planul național, ca fi văsilii, și de apoi sunt grupurile. Și de apoi este negocierea între grupurile politice și văsilii. A nou că ți ne lipsește acolo un om. Ne lipsește acolo un om ca să zburească în primul rând cu grupurile politice, ca ți-ale sunt de toate văsiliile, și le explică țihim noi, că ei mulți nu îngălțesc că țihim noi. Că noi când zicem armâni, ei mutresc cu mucani. De apoi când zici macedo-români, minduiesc cu Macedonia del Nord și este mult... Una salată. Una salată, una cultură, ca să zic așa. Ama, dacă așa ți le explici, așa la un cafe, să dar una moabeti, este nu poate să o dar
care ini de oații, că este de Madrid, că este de București. Trebuie să bun acolo care zică, este un mes, v-am ved cu aței de la Verzăi. Alan un mes, v-am ved să zburăsc cu treaba noastră cu aței de la socialiști. De apoi v-am ved cu popularii. Și atunci tine ți-a dat un agendă. Și când toată lumea depășește faza în care îngâldăsește țihim noi și ți vrem, că ei ți-li frică multul. Să nu zică, după ce că este Balcanii sunt așa de complicați, mai e una națiune care va și asta dar un stat. Nu, noi nu vrem mai este. Careva este lucru poeta unul spre îngheț. Exact. Noi vrem să avem una recunoaștere, să avem mai mult ajutor ca să nu chiar limba. Și atunci te privesc cu altfel. Dar tora este o situație niheamă complicată. Polim la estul de Ucraina ne arată că ai... Sunt alte lucruri cam adesimații. Nu, știți, da. Sunt ca fi văsilii mutreaști interesele sale. Și atunci, în una situație de asta trebuie să ai niheamă răbdare, să aștepți... Lipsește zuchești când este oara ațea uidisita. Da, știi că ți poți să dai. Atunci, tora, tine poți zici că este un chiro, când tine poți să zburăști cu lumea, mași ca să prezinți țihim. Nu știi vrem. Și când v-ați vrem, important să știi bă țihim. Tora va este un chiro de Andrizeri și de apoi de acțiune, multe lucruri bune. Și prea puțin armâni își dau seama de lucrurile care le adrăcostică. Și probabil ar fi fost ghini ca el seara, de exemplu, Costică Bruxelles, europarlamentar, eu fiu convinsă că Costică va sadra lăurii mult buni. Ama ce este lipsește să ai niheamă tihi, că în politică știi cum este. Îți duc unii, de aia când poate să dară mai multi, ea nu mai ai la aceeași situație. Ania, de exemplu, personal, îmi părea mult rău că Ali Costică nu-i se dea de posibilitatea să băi acolo, pentru că el a zburat mult și datorită poziției în care era oficial, a zburat mult de armâni și ne ajuta mult. Și eu, de exemplu, în naivitatea mea credeam la un moment dat că el, zic, tot a fost deputat, va să aibă șansă să aibă și europarlamentar. Nu fu așa și îmi părea mult rău că el era un om și este un om care cunoaște problema este n-ai maghini. Cred că nu sunt armâni cunosc lăuria noastră armânească, cum zic mucanie, chestiunea macedoneană, așa de ghini. Și asta noi între noi lipsește să ne ajutăm și să adrăm toți puterea noastră, ca armânii care sunt maghini pregătiți, sibă în locurile eu poate să dară ghini, știi țară, știi noi. Și să-i andrupăm. Să-i andrupăm, este cel mai important. Să-i andrupăm, nu să zburăm ca și cum nu lipsește. Știi că când unul începe să dară una construcție, să dară un proiectul, este mult mai ușor și ești în aparte și zici, să arunți cu chețar. Ama, știi, că zburăm, nu? Ama tine adrași țiva de armâni. Nu. Dacă tine nu adrași țiva de armâni, că ți arunți cu chețar. Testă, zic, Andruparii este ini în primul rând de la noi, de la Cafi unde noi, și eu puteam așa să dar țiva, este va să drama, adică va ajuta pe Costică sau pe cineva ca tine, sibă în locuri să aibă posibilitatea să zburască din noi. Când noi să zburăm din noi este mult importantul, în diplomație și mai ales când vrei să adari lucruri cu xeni, vedem doar ati Schengen, țipățăm, nu? Că nu avem aliați, nu zburăm. Și când zburăși mași ultimii meși, ți se întâmplă lăurile este.
Noi cred că avem posibilitatea este mas ne dăm seama și mas vrem să adrăm ceva, să îndrupăm pe acei armâni care de daima început să dară proiecte bune și care cunosc. Și de apoia și pe acei matiniri, mai de generația al Nicolas, să crească și să aibă niște modele. Să știi, să nu le hiba cine da. Dar eu ți vizu la spanioli, e fua este că ei multul respectul și multă andrupare avură de acei care protauară de apoia după ți muri Franco și vine democrația la ei, a început să adară proiecte așa multul se respectau și suneau multul uniți. Este n-ai mai importantă lecție care o vizu eu a oații. Dit mobeta noastră eu asta duchi că lipsește și să avem tinii prota din de alanță, tinii care ne se toarnă de apoia și a nouă și sim de adun, sim uniți și tu lucrurile ți la drăm cafezuă, am și tu lucrurile armânescu și că mai vedem vără dit fara noastră care are șteare și care vedem că își va și poate să dea lucru, sim acolo și să îndropăm. Poate, este cel mai important, că poate mulți zicem că putem să adrăm, ama nu este așa ușor. Și atunci, ca tine nu poți să adar, că zici că e ocupat, că eu e avocat, altul este, un va să adar un lăurie, un proiect, un asociație, tine ți poți să adar, ajută-l. Mas nu vrei să-l ajuți? Măcar nu a zburat de rău. Măcar atâta. Este. Eu zic că totul este la un moment dat cum este bana, nu? Ca oații este ciclic totul. Și eu cred că după ce va treacă chirolul este și cu polimul de Ucrania și tot, cred că noi avem tot acum cum zic, ca o rezistență care trebuie să o trițem. Sima răudoși, Tora Nica ne cheamă. Da, și Iuhim, tu lumea este, dacă avem posibilitatea să zburăm de armâni, să o adrăm. Cred că este cel mai important lucru. De la mobeta de azi, ca fi unde noi, acolo Iuhim și putem să zburăm de armâni, să înveață și alanță, ți sunt armânii, să adrăm este un lucru. Cristiana, Haristo mult mea că trecum am mult de năsihati, aproape o năsihati și unitate de anda și de zbor, Haristo mult timo abeti. Tora seara nu voi spitisiv ninti să băgăm și ațele întrebări care le băgăm la tot cu aspiția noastră, să ne spui prota ți zbor armonesc cu țarii Hari. Vreari. Vreari de armâneam, vreari de soi, vreari. Hărioasă și de-apoi ți măcare țarii Hari, armânească. Piperchițuri găsiți. Tine acloție cu unica o listă lungă de oaspeți care lavoră Hari piperchițuri găsiți. Era mâncarea care o adrat Maia, nu? Era mâncarea noastră de daima, de prota. Perchile toți le avem tu vreari și care să aibă cântic armonesc cu țarii Hari și vrei să ne zici cântic țarii Hari. Multe așa mai special ti mini asti le înămărată. Clar, di mi-era strămaia li mamă și povestea ea asti ni cheamă altul fel decât tu știi lumea. Dar mie îmi plăcut mult și îmi place mult. Hărioasă, Cristiana, Haristo mult ultima bătea de tora seara. Când va zini cât încoa, dă hăbare, sună și ea. Va zin în ianuarie. În ianuarie va zin. Masai Chirova, te așteptăm și la Asociația Culturală Armânească de București, la alte asociații, o să adună armânii, va năhărsi mult să ne vedem și de aproape. Să ai multă tihi, tu lucruri ți l-a închisit și acolo, care să ne mutrească și cum zici armâni de Spanie, știți, eu scăptați ora ajutor, când aveți vreo problemă de stat juridică și vă ne vedem cu Ghini și alantă joi când vă semăm altul aspi. Bună seara, sănătoși! Bună seara!